Salutăm și oamenilor, astăzi m-a spawnat fix într-un oraș. Astăzi am văzut mulți youtuber că a făcut TikTok-uri de-astea dubioase de pe Snapchat 1.17 versiune și vreau și eu să încerc să fac chestia asta. Poate e adevărat, nu? Astăzi o să fac și o să văd dacă merge. Și primul TikTok, stați un pic. Da, o secundă. Ne arată că... What? Da, nu. Sunt curios să văd dacă merge. Camera este secretă de care... Nu trebuia da. Și am nevoie de un piston și cu... Res. Da, câte spot? Nu. Da, 6. Este una și... Cum? Așa? Da, așa. Punem, uite, așa. Când nu le mereu. Dacă facem bun. Da. Să vedem. 3 de 1 și... Bă, cât de cât ok. Da, trebuia să... Uite, dar chiar e tare. Uite, că e mic sistemul și nu stai să-i faci așa oriunde. L-ascult imediat, vedeți? Facem bum. L-ascultați imediat, vedeți? Și nu mai pot să merg în baza voastră. Sau poate merge cu orice bloc. Da, ce ok, TikTok-ul ăsta e tot. TikTok-ul ăsta e efectiv tare. Incredibil. Stați așa un pic. Guys, în următorul TikTok îți arată că poți să faci Bedrock. Adică what? Da, nu știu ce dată. Stai așa. Cu mâna tipul ăla. Obsidian. Facem prima dată sistemul și apoi luăm ce trebuie. Dar nu trebuie sistem, trebuie. Care vine trebuia și diamond. Trebuia și diamond. Așa. Dar trebuie să cu colțuri trebuie. Stați un pic. Stați un pic. Medit. Trebuia obsidian și trebuia aici. Și să spunem că aici s-a transformat în bedrock. Hai să vedem. 3, într-adevăr, 3, 2, 1.
Ia uite-l. Stați un pic. Vă faceți că n-au văzut asta, da? Hai să vedem. Bă, nu te cred. Hai, nu e fake, mă, pe bune. Oricine nu poate să transforme într-un prostie din asta cu diamant. Toată lumea știe că... e imposibil chestia asta. Hai să pun într-o. Stai să eu mă întâi și apoi. Următorul are legătură cu diamantele. Hai să vedem dacă... Stați un pic. Eu nu pot game-ul. Ce? Dar nu pot pe spectator. Sau pot? Nu, dar n-are cum să ai. Înțeleți? Nu poți. Schimb. Ce vreau și eu să mergem pe calculator. Dar trebuie să-mi fac contul pe calculator și nu merge. Nu știu, e ciudat, nu-ți trebuie cont ca să... Sau? Măi, n-am mișcat ciudată pe... Să-mi pic. Știți ce vreau să fac eu. Dar am văzut că dacă e loc de lapis, zic așa ceva. Hai să trecem la următoarea TikTok, că nu stau să caut diamante. Următorul Hai, cum așa să vorbesc. Următorul TikTok este să faci o capcană prietenului. Nu știu cum... ce legătură are chestia asta, dar... Hai să văd. Cu 3 TikTok-uri și telefonul meu frige. Nu am jucat pe el. Eu am jucat de 2 ori pe el. Ține bateria telefonul ăsta mult. Mă, dar unde n-ai băi mult? Somn. A fost ca la 12. Sau la 11, nu mai știu cât. Am uitat pe ce trebuia să iau eu. Double chest. Și trebuia să iau și cap. Și chestia aia. Scoffin de... Așa se numește. Prima dată nu cred tu cap atât. Nu mai trebuie. E fenomenal. Eu n-am spart. Trebuia câte 6. Scrieți voi în comentarii câte trebuie. Dacă știți sau dacă voi ați făcut TikTok-ul ăsta. Aș trebuia lavă. Trebuiau...
mai jos. Gata, am revenit. Și nu trebuie așa, m-am uitat iar pe TikTok și nu trebuie așa. Uite. Trebuie aici. Am văzut ce cumpărat. Și acum cum trebuie? Păi am făcut exact cum am făcut ăla în TikTok. Sunt unii de pe... Deci, era bine cum am făcut, dar... Ce cum trebuia? Trebuia aici mai sus ca să fac. Nu să facem ca astea erau blocuri. Pot să fac mai jos. N-are sens să ziceți în comentarii că sistemul nu este bun făcut. Faci bun. E pus sus? Da. Trebuie mai Acolo e. Da, am put. Acolo să mă da. Am plecat că să-i prind. facem că... Adică mă spun... Ce asta? Nu se întâmplă nimic. Am făcut exact cum am făcut eu. Ok, nu uitați să vă întâlnim. Pa, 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 pa.